Lăudați să fie sus! Preasfinția voastră, episcop auxiliar de Albel și Făgăraș, cofrați preoți, părinte vicar, cofrați preoți, dragi colindători, iubiți credincioși, ne bucurăm că am umplut catedrala Blajului. Nu doar pentru a comemora ceva, nu doar pentru a ne reactiva niște sentimente frumoase de Crăciun, ci pentru a conștientiza că, într-adevăr, vine Crăciunul și în acest an. Și în acest an Dumnezeu se naște. Și în acest an Dumnezeu se întrupează. La Boboteză, de exemplu, când facem Sfințirea Marei Apei, se spune astăzi se întoarce dar înapoi. Astăzi, astăzi, astăzi. Pentru că noi astăzi trăim veșnicia lui Dumnezeu. De aceea Crăciunul să nu fie doar un moment în care ne depănăm multe amintiri frumoase pe de altă parte. Însă dacă rămâne doar cu acestea, vom fi doar niște nostalgici ai Crăciunului. Mulți de Crăciun suntem singuri. Mulți suntem singuri în casa noastră. Sau chiar dacă suntem mulți, putem fi singuri sufletește. De aceea Crăciunul să fie dincolo decât un moment de sentimente. Crăciunul să ne conștientizeze că, într-adevăr, și astăzi Hristos trebuie să se nască în viața noastră, în societatea noastră și în familia noastră. Și dacă vom face acest lucru, chiar dacă suntem singuri în noaptea de Crăciun, nu suntem singuri pentru că aparținem unei comunități, aparținem unei biserici, unei parohii și suntem frați în Hristos. Pentru că acest prunc care se naște ne face pe toți frați. Vă mulțumesc pentru această seară și să sperăm că momentul nu va dura mai mult de o oră și 30 de minute. Vă voi lăsa acum în grija celor doi moderatori, Nereia și Gabriel. Vă mulțumesc! Înainte de a începe călătoria alături de Sfânta Fecioară Maria și de Iosif către peștera din Betleem, aș dori să încep prin a aduce mulțumiri persoanelor și sponsorilor care au făcut posibil ca noi să fim astăzi aici. În primul rând, mulțumiri se adresează Preasfinției sale Cristian, episcop auxiliar al Arhieparhiei de Alba Iulia și Făgăraș, părintelui protopop Cristian Rus, părintelui viceparoh Daniel Câmpean, dar și sponsorilor noștri, în special Apidava. Noi ne dorim să fie un moment frumos în care îl preamărim pe Dumnezeu, ce în marea și multa sa iubire de oameni s-a făcut prunc și a locuit între noi. După cum se spune și la Angelus Domini, și cuvântul s-a făcut trup și a locuit între noi. Ne-am gândit să intitulăm acest concert Când fosta prunc micuț Iisus. Dincolo de frumusețea acestui colind duios și armonios, a fost colindul preferat al fericitului episcop martir, Iuliu Hosu, primul cardinal român, unul din cei 7 episcopi martiri greco-catolici pe care Papa Francisc i-a beatificat aici la Blaj, pe Câmpia Libertății, la data de 2 iunie 2019. Vă propun un exercițiu de imaginație. Iarna grea din 1948, un an cutremurător pentru istoria bisericii noastre, vestitorul Unirii de la 1 decembrie 1918, Iuliu Hosu, cardinalul, se afla închis de comuniști la Dragoslavele, o vilă transformată în lagăr, în temniță. Era împrejmuită cu sârmă ghimpată, alături de ceilalți episcopi greco-catolici. Erau separați, fiecare la etaje diferite, nu aveau voie să se întâlnească, dar totuși au decis să se colinde între ei pentru a-L preamări pe Iisus Hristos, Cel care se va naște în peștera din Betleem. Și vom reda acum cuvintele fericitului episcop martir Iuliu Hosu. Nașterea Domnului Iisus am sărbătorit-o împreună, colindând după strămoșasca datină, cântăreții, preasfințitul Bălan al Lugojului și preasfințitul Aftenie, episcop auxiliar al Sfintei Mitropolii a Blajului. Eu cunoșteam textul unei colinde de pe câmpia Ardealului cu o duioasă melodie. Cu această colindă am coborât noi, cei de la etaj, la frații iubiți de la parter și le-am colindat. Și au colindat frumos frații mei, iar eu, sărmanul, am secundat cum am putut și numai că am început să plâng, cum pățesc de atâtea ori copiii. Scumpii noștri frați, în loc de covrigi,
ne-au dat câteva bomboane din mica rezervă ce aveau și câteva vitamine ce avea fratele Ionel primite de afară. Așa a fost prăznuit ajunul Crăciunului 1948, primul pe calea aleasă a Domnului Iisus, născut în peșteră și culcat în iesle, pentru noi și a noastră mântuire. Cu gândul la fericiții episcopi martiri care în acea iarnă au colindat închiși, noi astăzi suntem liberi și ne putem manifesta liber. Așadar, vom deschide evenimentul prin a invita în fața dumneavoastră pe Părintele Diacon Rareș Vestemean și Ciprian Vestemean. Mulțumim frumos Părintelui Diacon Ciprian Vestemean și Rareș Vestemean și fratelui său Ciprian Vestemean. Ziua ninge, noaptea ninge, dimineața ninge iară, cu ozale argintie se îmbracă mândra țară. Soarele rotund și palid se prevede printre nori, ca un vis de tinerețe printre anii trecători. În continuare, îi vom asculta pe copiii de la Centrul Maltez din Blaj. Ne bucurăm că în această seară sunt alături de noi și mulțumim doamnei director Crina Velicea și tuturor voluntarilor de la Centrul Maltez din Blaj pentru implicare și pentru faptul că au venit și ei aici, în Catedrala Blajului, pentru a vesti nașterea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Sunt ai noștri, sunt cu noi și noi suntem cu ei. Să-i ascultăm! Ce faci? Ce faci?
vă bucurați, lăudați și cântați și vă bucurați. Mintitel în fășețel, în scutete bun bățel, lăudați și cântați și vă bucurați, lăudați și cântați și vă bucurați. Neaua ninge, nu-l atinge, dându-l parte, nu-l răzbate, lăudați și cântați și vă bucurați, lăudați și cântați și vă bucurați. Și de-acum până în vecie, mila Domnului să fie, lăudați și cântați și vă bucurați, lăudați și cântați și vă bucurați. Fericit acel ce noaptea rătăcit în viscolire stă și aude în câmp lătrare și zărește cu uimire o căsuță drăgălașă cu ferestrele lucind, unde dulcea ospeție îl întâmpină zâmbind. Să-i întâmpinăm zâmbind pe copiii din parohia Barbu Lăutaru din Blaj, pregătiți de părintele paroh Ioan Hoca și părintele viceparoh Ciprian Suciu. Parohia Barbu Lăutaru din Blaj a fost vizitată de Papa Francis în ziua când a venit la Blaj. Parohia Barbu Lăutaru din Blaj a fost vizitată de Papa Francis în ziua în care a venit la Blaj. Dorim să precizăm că un grup de copii din această parohie, prin implicarea Preasfințitului Cristian, unii prezenți și în această seară, au fost primiți în audiență privată de către Papa Francisc la Roma, în Vatican, la data de 10 iunie 2022, primindu-i cu multă căldură și bucurie. Să-i ascultăm! God.
Mulțumim copiilor din parohia Barbu Lăutaru pentru colindele cu care ne-au încântat. Afară ninge liniștit și în casă arde focul, iar noi, pe lângă mama stând, de mult uitarăm jocul. Se bucur copiii și fetele, de dragul Mariei își piaptă năpletele, de dragul Mariei și al Mântuitorului lucește pe ceruri o stea Călătorului. Asemeni copiilor, vă propun să ne bucurăm de călătoria noastră spre Betleem, alături de grupul Zileos din Blaj. În fața dumneavoastră, grupul de cateheză Zileos, condus de Iuliana Georgiana, din cadrul asociației Zileos Blaj. În fiecare zi de marți și vineri, un grup frumos de copii ne adunăm la protocopiatul din Blaj pentru a trăi în spirit creștinesc. Ne jucăm, citim, ne rugăm, facem cateheză pe diferite teme din Sfânta Scriptură și mâncăm împreună. Suntem uniți în jurul Părintelui Cristian și în jurul Iuliei din cadrul Asociației Zileos.
Grupul Zile Osvlaci vă urează sărbători fericite! Mulțumim copiilor din grupul Zileos Blaj pentru colindele cu care ne-au încântat. Plasând această minunată seară de colinde sub motivul călătoriei, aș dori să vă propun, până se pregătesc copiii Liceului Teologic Sfântul Vasile cel Mare din Blaj, să medităm asupra nașterii Domnului. Și v-aș propune ca în acest an, în loc să-L primim pe Iisus în peștera rece din Betleem, să-L primim în inimile noastre cu căldură. Luna plină a răsărit, sus pe deal s-a odihnit și pe cerul ca oglinda am pornit-o cu colinda. Invităm în momentele următoare grupul vocal-instrumental Allegrino al Liceului Teologic Greco-Catolic Sfântul Vasile cel Mare din Blaj, conduș de doamna profesor Gabriela Trif.
Mulțumim grupului vocal-instrumental Allegrini pentru frumoasa lor interpretare, pentru frumoasa lor prestație. Mulțumim că ne-ați vestit într-un mod atât de frumos nașterea Mântuitorului. Larg deschideți poarta sufletelor voastre. N-am venit să cerem, ci am venit să dăm. Muzica este graiul îngerilor. Astfel că ne bucurăm din nou să-i avem alături de noi în Catedrala Blajului, pe soprana Antonia Beteag, basul Andres Groza și pianista Cosmina Barna. Aceștia vor vesti în graiul îngerilor nașterea Domnului nostru Iisus Hristos. Ajuns aproape de finalul evenimentului, aș dori să reflectăm din nou la faptul că avem ocazia să-L primim pe Iisus Hristos în inimile noastre. Ce dar mai frumos puteam primi noi de la Dumnezeu decât pe însuși unul născut Fiul Său, Cel care avea să se nască la Betleem, iar apoi să moară pentru păcatele noastre.
Mulțumim frumos sopranei Antonia Beteag, basului Andres Groza și pianistei Cosmina Barna. Într-adevăr, putem confirma afirmația potrivit căreia muzica este graiul îngerilor. Praznic luminos, strălucind frumos, astăzi ne-a sosit și ne-a înveselit, că Mântuitorul și Izbăvitorul cu trup s-a născut. Pruncul Iisus se pregătește să vină iarăși printre noi, dar oare câți dintre noi suntem dispuși să-L primim sau cât suntem cu adevărat pregătiți să-L primim? Priviți aici, în fața dumneavoastră, ieslea. Pruncul Iisus nu a avut nevoie de lux, nu a avut nevoie de niciuna din bogățiile pământului, deși este Fiul lui Dumnezeu. Lecția despre simplitate ne este predată atât de bine și explicată atât de frumos de către Iisus prin exemplul vieții sale. Vă propun să o învățăm și noi și să o predăm mai departe generațiilor viitoare. Dincolo de monotonia universului cotidian în care am ajuns să trăim, ar trebui să revenim și la datinile noastre, care ne definesc pe noi ca și popor. Un popor fără istorie și fără tradiție este cu adevărat un popor mort. Astfel, grupul Zestrea Fetei, grupul vocal, ne va încânta astăzi cu colinde strămoșești. Oi la,
Lăudat fie Iisus! Mulțumesc din suflet părintelui Cristian pentru că a făcut posibilă venirea noastră astăzi aici. Noi suntem grupul Zestrea Fetei și aș vrea să fac o prezentare scurtă colegilor mei. Iulian Nistor, Valea Secașelor, Ionela Răspop, Mărginimea Sibiului, Laura Ravas, Codru, Teofana Iacob, Sălaj, Mihai Dinu, Teleorman, Roxana Rozovlean, Banatul de Câmpie, Aurel Lupu, Valea Secașelor și Coralia Costea, Valea Târnavelor. Colo jos în prundurele, florile d'albe, arduși două luminele, dale nu-s luminele, florile d'albe, că-s două surori a mele, una plânge, una râde, florile d'albe, una plânge, una râde. Cei ce plânge flori cuprinde, florile d'albe, cei ce râde mese-ntinde. Taci, soruță, nu mai plânge, florile d'albe, taci, soruță, nu mai plânge. C-am auzit pătatare, florile d'albe, c-am auzit pătatare. Că pe noi unde ne-ori dare, florile d'albe, că pe noi unde ne-ori dare. Pe una la răsăritul, florile d'albe, și pe una la sfințâtul. Noi atunci să ne-ntâlnim, florile d'albe, noi atunci să ne-ntâlnim. Când a face plopunuci, florile d'albe, când a face plopunuci, și iegherea mere dulci, florile d'albe, ba atunci, ba nici atunci. Obștea creștinească, lerului, Doamne, lerului, Doamne, astăzi să se veselească, lerului, Doamne, lerului, Doamne, că stea mare s-a ivit, lerului, Doamne, lerului, Doamne, sus la
la sfântul răsărit, lerului, Doamne, lerului, Doamne, strălucește cu tărie, lerului, Doamne, lerului, Doamne, veste mare bucurie, lerului, Doamne, lerului, Doamne, hai Crăciune, hai Stăpâne, lerului, Doamne, lerului, Doamne, s-a dus bucurie în lume, lerului, Doamne, lerului, Doamne, că veșnicul Dumnezeu, lerului, Doamne, lerului, Doamne, l-a trimis pe Fiul Său, lerului, Doamne, lerului, Doamne, să se nască în Vitleem, lerului, Doamne, lerului, Doamne, precum prorocit avem, lerului, Doamne, lerului, Doamne, și s-o născut pe pământ, lerului, Doamne, lerului, Doamne, astăzi Mesia cel Sfânt, lerului, Doamne, lerului, Doamne, pruncul cel prealuminat, lerului, Doamne, lerului, Doamne, toți cu drag l-am așteptat, lerului, Doamne, lerului, Doamne, și la toți cu bucurie, lerului, Doamne, lerului, Doamne, nașterea lui să ne fie, lerului, Doamne, lerului, Doamne, de acum până-n vecie, lerului, Doamne, lerului, Doamne, amin, Doamne, slavă ție, lerului, Doamne, lerului, Doamne. Am pornit cu colindatul, hai, hai, cările de albe și de-a lungul și de-a latul, flori de albe, flori, la bogați și la săraci, hai, hai, cările de albe, că toți oamenii mi-s dragi, flori de albe, flori, hai, gazdă, dă-ne ceva, ce te lasă inima, și de mult și de puțin, noi cu drag îți mulțumim. Hai, gazdă, dă-ne ceva ce te lasă inima, și de mult și de puțin, noi cu drag îți mulțumim. Deschide poarta omul, hai, hai, florile d'albe, că-i sfânta zi de Crăciun, flori d'albe, flori, să-ți cântăm, să-ți colindăm, hai, hai, florile d'albe, inima să-ți bucurăm, flori d'albe, flori, hai, gazdă, dă-ne ceva ce te lasă inima, și de mult și de puțin, noi cu drag îți mulțumim. Hai, gazdă, dă-ne ceva ce te lasă inima, și de mult și de puțin, noi cu drag îți mulțumim. Să rămâi gazdă cu mine, hai, hai, florile d'albe, până la anul care vine, flori d'albe, flori, că tot noi la dumneata, hai, hai, florile d'albe, om de mișom colindat, flori d'albe, flori, hai, gazdă, dă-ne ceva ce te lasă inima, și de mult și de puțin, noi cu drag îți mulțumim. Hai, gazdă, dă-ne ceva ce te lasă inima, și de mult și de puțin, noi cu drag îți mulțumim. Tu vivi noi.
Staul de dobitoace, florile de măru, Maica nu-și găsește pace, florii de măru. Sorocui s-o-n plinit, florile de măru, și păpaie o născut, florii de măru. S-a născut pe pământ și ne-a izbăvit. Te cântăm, te slăbim, Iisus, bine ai venit. Noaptea rece de iarnă, florile de măru, Maica Domnului sărmană, florii de măru.
scutec de-nfășat, florile de măru, nici leagăn de legănat, florii de măru. S-a născut pe pământ și ne-a izbăvit. Te cântăm, te slăvim, Iisus, bine-ai venit. Maica Domnului oftează florile de măru, somnul pruncului veghează florii de măru. Și îi cântă în cântec lin florile de măru, slavă pruncului divin, florii de măru. S-a născut pe pământ și ne-a izbăvit. Te cântăm, te slăvim, Iisus, bine-ai venit. S-a născut pe pământ și ne-a izbăvit. Te cântăm, te slăvim, Iisus, bine-ai venit! Merelina la fântână, Măriana-i fată d-albă, cu două pirșeșe-n mână. Măriana-i fată d-albă, cu două pirșeșe-n mână. Găsă apa tulburată, Măriana-i fată d-albă, de voinici înconjurată. Măriana-i fată d-albă, de voinici voinici, voi vânători, Măriana-i fată d-albă, ce cătați aici-n zori. Măriana-i fată d-albă, ce cătați aici-n zori. Noi părtine te cătăm, Măriana-i fată d-albă, și cu drag îți închinăm. Măriana-i fată d-albă, și cu drag îți închinăm. La mulți ani cu sănătate, Măriana-i fată d-albă, să aveți parte de toate. Măriana-i fată d-albă, să aveți parte de toate. Etei, că ne-au readus în universul strămoșilor noștri, atât prin colindele pe care le-au interpretat, cât și prin porturile populare pe care le puteți admira. Larg deschideți poarta sufletelor voastre, n-am venit să cerem, ci am venit să dăm. În continuare, vă invit să-i ascultați pe membrii corului Catedralei Sfânta Treime din Blaj, care în fiecare duminică, neobosiți și nelipsiți, răspund la Sfânta Liturghie. Corul Catedralei, dirijor domnul profesor Petru Tutelea. Ur
Merele de seamă le-am cules azi noapte, spune o colindă foarte frumoasă. Ne-am dorit ca aceste mere, pe care le-ați văzut și le-ați audiat, să rodească în brazda sufletelor voastre. Se întâmplă.
Mulțumim corului Catedralei Sfânta Treime din Blaj pentru colindele interpretate. În continuare, am să invit pe colegii mei, cu care împreună formăm corul Seminarului Teologic Buna Vestire din Blaj. Un profesor își pune amprenta asupra eternității. El nu va ști niciodată până unde poate să ajungă influența sa. De peste un sfert de veac, domnul profesor Petru Tutelea își pune amprenta în formarea multor generații de preoți. Înainte de a finaliza minunata noastră călătorie spre Betleem, vă lansez o invitație. Alături de corul Catedralei Greco-Catolice Sfânta Treime din Blaj și de corul studenților teologi, vă invităm să vă alăturați nouă pentru a-i cânta pruncului Iisus o ce veste minunată.
călătoria noastră prin universul acesta minunat al clipei sonore, am să o invit din nou pe... Am să-l invit pe Preasfințitul Cristian, arhiepiscop auxiliar al Arhieparhiei de Alba Iulia și Făgăraș, pentru a adresa câteva mulțumiri și pentru a binecuvânta această seară. Acest praznic luminat noi cu drag l-am așteptat. Să auzim îngeri în cer cântând, veste bune aducând, nașterea lui Hristos să ne fie de folos. Dragii mei, dragi colindători, vă mulțumesc în numele Preafericitului Părinte Cardinal Lucian, Arhiepiscopul Major al Bisericii noastre, pentru bucuria pe care ne-ați dăruit-o în această seară, pentru emoția, pentru faptul că ne-ați făcut să vibrăm în a-L aștepta pe Iisus care vine. Suntem împreună familia Lui, familia Domnului Iisus, cea mai mare minune, minunea nașterii Mântuitorului, a întrupării Fiului Lui Dumnezeu. Suntem chemați să o realizăm, să o transmitem în familiile noastre, noilor generații, mai ales în timpurile acestea tulburi în care trăim. Mulțumesc tuturor colindătorilor, de la mici până la mari, pentru tot ceea ce ne-ați transmis în această seară. Vă urăm tuturor sărbători sfinte și iluminate, pruncul Iisus să vă aducă în suflete bucurie și pace. Lăudați să fie Iisus Hristos! Amin. Binecuvântarea Domnului să vină peste voi cu al Său har și cu a Sa iubire de oameni, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Felicitări, felicitări, felicitări.